Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Să vedem așadar mesaje pentru tine, ce trebuie să știi. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Dacă ai deja instalația aplicată, îți recomand să o actualizezi pentru că am introdus funcții noi. Hai să vedem. Ok. Wow. 10 de spade îndrăgostiți. Păi aici, nu știu, sfârșitul e inevitabil, cam așa. Este vorba despre o relație care nu prea mai funcționează sau este vorba despre o alegere destul de dură. Poate este un moment în care zici, uite, nu mai trebuie partener, nu mai trebuie să mă bag într-o relație, nu mai vreau pe nimeni. Pe de o parte, pe de altă parte, văd aici o decizie destul de importantă între minte și inimă, care este destul de complicată. 10 de spade zice despre un sfârșit inevitabil și despre faptul că ceva nu mai poate merge înainte. Da? Ceva nu mai poate merge înainte. Poate să fie și o perioadă agitată sau o perioadă în care poate ai fost solicitat și acum simți nevoia de odihnă. 8 de spade, da? 8 de spade, uite, vorbește despre un oarecare blocaj din punct de vedere personal. E ca și cum te gândești în continuu la o situație, la o persoană. E acea senzație cum că nu poți să depășești ceva anume, da? Te gândești în continuu la persoana aia, la situația respectivă. Unii poate sunteți prinși pe niște chestiuni legale, da? Sunteți prinși pe niște chestiuni legale. Apoi, avem aici 9 de cupe, deci uite, urmează bucurie, împlinire, mulțumire pentru tine. Poate să fie o bucurie mare din punct de vedere personal, o întâlnire cu o prietenă, o conversație cu o persoană dragă ție, poate chiar o conversație cu persoana iubită, poate să fie. Hai să vedem despre ce este vorba cu 8-ul ăsta de spade, că e tare interesant. 8 de spade. A venit clarificat cu asul de bâte, deci e ca și cum nu mai vezi un nou început. Da? Poate ești într-o perioadă în care doar vrei să trăiești momentul, vrei să te bucuri de viață, vrei să faci lucruri care ție îți plac. Da? Uite, pentru că la bază avem steaua și cu 3 de bâte, o legătură cu zodia Vărsător. Avem și Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Poate este un moment în care te concentrezi foarte mult pe planul profesional, dar este și un moment în care parcă nu poți să accepti o nouă dimensiune a unei relații. Da? Poate este vorba despre o relație non-conformistă, poate este vorba despre o relație deschisă, pentru că Vărsătorul despre asta vorbește, cel puțin steaua. Unii e ca și cum v-ați pierdut speranța în dragoste. Știți cum e? Universul ne dă ce ne trebuie, nu ce vrem noi. Din păcate. Sau din fericire, nu știu. 2 de cupe, da. Parcă este fie o nouă persoană care apare în viața ta, fie este vorba despre un nou început într-o relație de cuplu, da? E ca o resetare. Și parcă, nu știu, chestia asta nu poți să o accepti. Da? Mai văd și un moment pasional pe care poate l-ai avut cu cineva, un flirt sau o activitate nouă. Hai să vedem 9 de cupe, despre ce vorbește. Ok. Avem pajul de bâte, pajul de cupe, o bucurie mare. Văd aici 2 persoane mai tinere sau 2 persoane cu suflet, da, tânăr. Văd aici o întâlnire între 2 persoane, poate să fie vorba și despre noi activități pe care le faci, noi emoții pe care le simți, însă această energie de noi începuturi este foarte puternică aici. Da? E foarte, foarte puternică. Na, după un sfârșit, da, apare și această nouă etapă. Cavalerul de spade, soarele. Deci aici este o hotărâre fermă a unui bărbat din viața ta. Sau este vorba despre un moment în care începi în sfârșit să vezi lucrurile mai clar în urma unor sfaturi pe care le primești. Iar a venit motanul, nu știu, are ceva cu citirea asta, îi place.
Apoi, avem 2 de bâte, deci niște bani pe care îi aștepți de la distanță, poate să fie și o întârziere financiară pentru unii dintre voi, dar poate să fie și o veste pe care o aștepți din punct de vedere profesional. 2 de bâte înseamnă și un moment în care îți faci planuri pentru viitorul tău, dar unii parcă aveți legătură cu zona străinătății, da? Sau așteptați o veste de la drum lung. Nebunul, foarte interesant, nebunul din nou vine cu o energie de vărsător, deci aici ai parte de o surpriză din punct de vedere financiar sau o surpriză care ține de muncă. Nebunul vine cu un nou început. Da? Nebunul vine cu un nou început, nebunul vine cu un act de curaj, da? De care fie tu dai dovadă. Pe de altă parte, simt eu aici o deblocare bruscă. E ca și cum universul a zis pauză și lasă-mă pe mine să fac ce știu. Un nou coleg la muncă, o nouă colaborare, o idee genială care îți poate veni, dar nebunul zice și despre acel moment în care te arunci așa cu capul înainte. Mare atenție pe cumpărăturile online aici. Poate este o veste în legătură cu banii și cu un drum lung pentru unii. 2 de bâte. 9 de monede, 10 de monede. Așa cum am zis, parcă aștepți niște bani din străinătate sau poate aștepți să-ți intre niște bani, da? Și e cu întârziere. Pe de altă parte, ce mai văd eu aici este faptul că în acest moment tu parcă vrei să pui bani deoparte, vrei să strângi bani sau parcă vrei să investești pentru viitorul tău. Da? Este un moment în care poate te simți împlinit, liniștit, mulțumit, dar această stare de așteptare sau această stagnare, da, parcă nu-ți place. Hai să vedem ce aduce nebunul, pentru că e foarte interesant. Nebunul, 8 de bâte, deci niște vești care apar pe internet, niște e-mail-uri, apeluri telefonice. 8 de bâte poate să însemne de asemenea și o deblocare foarte rapidă, dar aici eu văd ceva nou, dar ceva ce se schimbă cu viteza luminii. Pentru că se amplifică această idee de creștere. Și avem soarele, deci e cu un succes extraordinar de mare. E ca o deblocare bruscă, e ca un boom pe care îl ai. Mai vreau o carte. Deci e un succes, asta e clar. Mai vreau o carte. E un succes cu magicianul, care are legătură cu un nou început. Deci magicianul urmează nebunului. Poate e o idee genială pe care o pui în practică, poate este o deblocare, da? Nu știai ce să faci și vine ideea sau vine soluția din senin. Pe de altă parte, este vorba despre o bucurie mare pe care o ai aici în legătură cu un proiect la care lucrezi. Uite, pajul de monede, deci e vorba de ceva nou. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 10 de bâte și 9 de monede. Surpriza are legătură, nu știu, cu cineva care duce un greu foarte mare în spate sau poate este vorba despre tine, da? Dacă ești și simți că lucrurile sunt destul de complicate, dificile, atât în plan personal cât și profesional, aici 9 de monede aduce recompensă pentru o muncă, da, foarte grea. Poate avea legătură și cu viața privată, da? Surpriza este că cineva se străduiește aici să-ți câștige încrederea. Poate să fie și asta. Poate este și cineva care are probleme financiare, mă mai pot gândi. Hai să vedem 10 de bâte, ce spune. Cred că are legătură cu viața privată. 6 de cupe, luna, o legătură cu zodia pești, dar poate avea legătură și cu un copil, da, care duce ceva greu în spate sau poate avea legătură aici și cu o situație veche, da, care parcă nu are un traiect, care parcă nu are o direcție, nu știe exact încotro. Cineva care are probleme cu un copil mai poate să fie. Sau cineva care îți povestește despre o problemă pe care o are în relația de cuplu. Mai vreau o carte cu 10 de bâte.
4 de monede. Deci este vorba aici despre o persoană încăpățânată. Cineva care nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Hai să vedem 9 de monede ce spune. Nouă de cupe, 3 de cupe, eremitul. Deci o legătură aici cu zodia Fecioară. O legătură cu zodia Fecioară. Aici surpriza ține de o bucurie extraordinar de mare, da? Legată și de bani sau legată de faptul că, nu știu, poate ai parte de 2 realizări, atât din punct de vedere personal cât și profesional. La o petrecere, la o întâlnire, începi să conștientizezi niște lucruri. Uite, 6 de bâte. Deci, surpriza este o victorie extraordinar de mare aici pentru tine. E ceva care te va pune pe gânduri. E ca și cum devii specialist pe ceva, devii o persoană puternică, devii o persoană mai bună, știi mult mai bine ce-ți dorești. Este o decizie care a fost amânată și care acum se ia. Hai să vedem ce spune tarotul meu în legătură cu povestea asta. Cununie, relație, să nu disperi. Ești lăudat, onorat. Deci, poate avea legătură aici, poate cu o cerere în căsătorie, sau pentru alții poate avea legătură chiar cu un contract pe care îl semnați sau o înțelegere pe care o faceți cu cineva. Poate chiar o discuție cu partenerul privind oficializarea relației pentru unii dintre voi. Uite, te dorește cineva, companie plăcută. Deci, surpriza aici este de la cineva care te dorește, cineva care se simte apropiat de tine, cineva care ține la tine. Un bărbat în vârstă avem. Sau o companie străină, o companie cu nume masculin. Wow, surpriza este un bărbat și o veste despre final. Deci surpriza este de la persoana asta care vine și îți spune că ceva s-a închis, ceva s-a terminat. Poate este o persoană care are o problemă foarte mare din punct de vedere emoțional și atunci e un moment puțin complicat, e un moment puțin dificil, dar pentru tine e de bine. Da? E ca și cum omul ăsta se eliberează de ceva. Undeva la o vreme de seară mai văd o surpriză. Deci sunt niște vești bune, doar că persoana asta, repet, e puțin înlăcrimată. Simt nevoia să mai iau o carte, să mă conving. Sfârșitul ăsta are legătură cu o veste oficială. Este o veste din care tu ieși bine. E ceva ce tu îți dorești. E ceva ce tu îți dorești. Și surpriza, uite, are legătură cu cineva care vrea să te revadă. Hai să vedem oracolul ce spune. Avem așa, un cadou, o surpriză, un bărbat mai tânăr, o persoană sau o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. Este cineva căruia îi place să conducă, e cineva care face sport sau e cineva foarte activ. Un bărbat cu uniformă și o iubire adevărată, o conexiune pură. Surpriza aici poate să țină pentru unii, știu, o hotărâre fermă pe care persoana asta o ia în legătură cu dragostea. Da? Poate e un coleg de la muncă sau cineva care vrea să se apropie de tine. Mai vreau o carte. Da, aici să știi că e cineva din trecut, e o persoană pe care tu o știi de mult timp. Da? Avem altă viață sau viață trecută, ceva deja cunoscut, carieră, succes, avantaj. Deci, poate e un fost coleg de muncă, da, care vrea să reia legătura cu tine sau are legătură cu ceva ce a fost pus în așteptare și care acum se deblochează. Da. Să vedem îngerii romantici ce spun. Au și 2 cărți exact în plan personal.
În primul rând avem lasă-ți prietenii să te ajute, cere și acceptă ajutor din partea celorlalți, exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice, da? O separare, atenție la această împăcare. Poate cineva vrea să se împace cu tine sau vrea să reia legătura, însă îngerii zic că e ok să accepti omul ăsta, să te cunoști mai bine, să-ți dai seama ce vrei și apoi na. Hai să vedem și oracolul ăsta ce spune. Să vedem ce spune oracolul. A venit și pisica. Oracolul spune așa: nu pot schimba lucrurile, deși mi-ar plăcea. Nu te pot uita. Oricât de greu ar fi, voi lupta. Te-am iubit mai mult ca orice pe lume, spune cineva. Tare interesant. Poate într-o altă viață ne vom reîntâlni. Deci niște declarații ciudate. Nu vreau să te uit, aș rămâne prea gol. Na, interesant. Hai să vedem și acest oracol ce spune. Ok, surpriza vine de la un mesaj. Avem putere, resurse, deci e un mesaj de la o persoană puternică, de la o persoană care, atenție, gândește bine lucrurile. Poate e cineva care a dispărut o perioadă din viața ta. Dorință, atracție, deci se repetă mesajul. Fie are legătură cu o pasiune mare pe care tu o ai, fie are legătură cu cineva care se simte atras de tine. Iar ultima carte, noutăți, mesaje. Deci cineva îți declară dragostea, cineva vine către tine. Uite, avem libertate, acțiune, distanță, drum. Interesant. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Noi vă mulțumim pentru prezență, vă îmbrățișăm cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați butonul de like, să apăsați clopoțelul, să-mi lăsați un comentariu, m-ar ajuta foarte mult. Și de asemenea vă invit cu drag și pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Cei care o aveți deja, nu uitați să o actualizați pentru că am introdus funcții noi. Și ce să vă zic, e absolut gratuită aplicația, deci oricând aveți nevoie de o ghidare din partea tarotului, primiți. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.